v-am găsit la o nouă porție de sănătate livrată cu stil. Pentru astăzi v-am pregătit câțiva pași importanți la rubrica de sănătate despre demachierea corectă, indiferent de temperaturile de afară, pentru că trebuie să avem mereu un ten curat și plin de viață. Pentru rubrica de frumusețe ne-am informat de data aceasta într-un salon de styling despre tunsorile și coafurile bărbătești și cum se definesc ele în funcție de fizionomia fețelor. Parcurgem și o rețetă de toamnă, pas cu pas, ca să știm ce avem de pregătit în acest weekend și pe final spunem adio pardesiului și ploverelor și le urăm bun venit gecilor în trend. De toate pentru toți, așa că să dăm drumul la emisiune. Demachierea este o activitate foarte importantă de îngrijire a tenului. Această activitate ar trebui să se repete și dimineața și seara. Oricât de obosiți ați fi, nu vă ia mai mult de 2-3 minute să vă îngrijiți fața pentru a vă bucura mai mult timp de un ten sănătos și tânăr. Cercetările au demonstrat că este foarte important să ne demachiem, mai ales seara, înainte de culcare. Așa că trebuie să ținem cont de produsul adecvat tipului nostru de piele, iar în materialul următor vă demonstrăm care este cel mai potrivit demachiant alături de cosmeticianul Cristina Văleanu. În fiecare zi, pielea noastră îmbătrânește. Curățarea tenului în fiecare zi reprezintă un mod excelent de a înlătura factorii care contribuie la îmbătrânirea pielii, praf, fard și de a stimula procesele interne ce luptă împotriva îmbătrânirii pielii. Peste noapte, pielea are nevoie de oxigen pentru a se reface. Machiajul de peste zi neînlăturat seara împiedică procesul natural de exfoliere. De aceea, cel mai potrivit produs este demachiantul bifazic, pentru că este pe bază de acid hialuronic cu extract de alge marine, adică curăță tenul rapid, delicat și eficient. Îndepărtează în principal celulele moarte, hidratează în profunzime dând fermitate și luminozitate, limitând pierderile transepidemice de apă. Și dacă este conceput și de o femeie, eficacitatea este garantată. M-am gândit la o structură de demachiant, da, care să fie mult mai ușoară, să nu irite ochii, să nu ai mereu probleme că atunci când te demachiezi îți intră laptele demachiant în ochi, să te scoli dimineața, da, să te scoli dimineața cu ochii plini de negreală, de rimel și așa mai departe. Deci ne-am gândit la o structură care oricum în afara unei demachieri eficiente să reușească să acopere și nevoile de care pielea are mare necesitate. Și demachierea seara este esențială pentru ca produsele anti-îmbătrânire și întreținere să poată acționa. Pe timpul nopții, circulația sângelui se face mai repede. Când presiunea sângelui crește, ea ajută la o mai bună absorbție și penetrare în piele a ingredientelor produselor folosite. Deci, dacă machiajul nu este îndepărtat, nu poți aplica cremele necesare nevoilor tenului tău. Neîndepărtarea machiajului te poate priva de un ten sănătos, curat și strălucitor dimineața. El este, de fapt, eficient pentru că are o structură în același timp a unei creme care nu este grasă. Deci nu este o cremă grasă, dar totuși reușește să dea această fermitate și luminozitate, elasticitate a pielii, acoperind totodată această nevoie de apă a fiecărui tip de ten întâlnit. Textura sa bifazică reunește eficacitatea demachierii cu blândețea unei creme fără efect gras, dând o senzație de răcorire prospețime. Nu irită ochii și pielea, reglându-i pH-ul, pregătind-o pentru o absorbție totală a produselor ce urmează a fi aplicate. Pe lângă acidul hialuronic, demachiantul bifazic conține și apă de albăstrele, apă de flori de tei, extract de mușețel. Este un demachiant realizat pe bază de acid hialuronic și totodată are la baza sa o compoziție de extract de alge marine. Mai precis aș putea spune că este vorba despre enteromorfa, în cazul acesta, această algă marină. Este realizată în apă de flori de albăstrele, o apă care știm că are o acțiune în general calmantă, liniștitoare, este pe bază de apă de flori de tei, de mușețel. Deci are în compoziția sa foarte multe plante. Atunci când machiajul nu este înlăturat, el poate fi absorbit de piele și poate înfunda porii. Odată ce nivelul de colagen începe să scadă din cauza îmbătrânirii, porii nu se mai închid la fel de repede. Demachierea ajută în special la hidratarea pielii. Peste noapte, temperatura corpului crește și are loc evaporarea apei din corp, pierderea de apă transepidermică. Această evaporare se face mai mult peste noapte, motiv pentru care putem simți în timpul nopții o senzație de mâncărime. Dacă nu îndepărtăm machiajul, nu putem aplica o cremă hidratată
hidratantă, care va ajuta pielea în timp ce dormim. Demachierea previne producerea de sebum în exces. V-am explicat mai înainte că peste noapte pielea se reface, ceea ce înseamnă că dimineața trebuie să eliminăm celulele moarte. Nu putem aplica machiajul pe o față plină de celule moarte și sebum. Și nu uitați, dacă nu îndepărtați machiajul în fiecare zi, puteți risca să aveți de-a face cu inflamații.